Vă salut! Încep o trecere în revistă a celor mai importante bule speculative. Prima documentată a fost mania bulbilor de la lele, care s-a întâmplat în Olanda la începutul secolului al XVII-lea. A fost printre cele mai importante promisiuni de îmbogățire peste noapte, dar mai întâi să vedem ce se întâmplă astăzi. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 9 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 59%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media de 200 de zile, este sub medie 67,6% și deasupra mediei 32,4%. Rata dobânzilor de politică monetară este în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital, adică quantitative tightening. După câteva zile mai optimiste, prețul companiilor corectează și sentimentul investitorilor este mai scăzut. Vorbesc astăzi despre bula speculativă a lalelelor. Olandezii erau fascinați de aceste flori aduse din Turcia, care erau afectate de un virus neletal numit mozaic, ce făcea să apară pe petalele lalelelor dungi contrastante denumite și flăcări. Olandezii apreciau foarte mult bulbii infectați, pe care îi numeau bizari. În scurtă vreme, datorită gustului majorității, cu cât un bulb era mai bizar, cu atât prețul pentru achiziția lui era mai ridicat. Comercianții de bulbi încercau să ghicească care va fi cel mai popular în anul următor și achiziționau un stoc uriaș de bulbi de lalea, așteptându-se la o creștere a prețului. Cu cât bulbii deveneau mai scumpi, cu atât era mai mare numărul celor care îi priveau ca pe o investiție inteligentă. Oamenii care susțineau că prețurile nu pot urca mai sus priveau supărați cum prietenii și rudele lor făceau profituri enorme. Tentația de a li se alătura era enormă, cum s-a întâmplat și la Caritas în România. În ultimii ani ai febrei lalelelor, care a durat din 1634 până în 1637, oamenii au început să dea la schimb bunurile personale pe bulbii despre care credeau că îi vor îmbogăți. Un singur bulb de lalea de o varietate rară putea fi vândut pentru echivalentul la 25.000 de euro de astăzi. Instrumentele care au permis speculatorilor de lalele să obțină maximul posibil în schimbul banilor au fost opțiunile de cumpărare, similare celor de astăzi de pe piața de acțiuni. O opțiune de cumpărare îi conferea titularului dreptul de a cumpăra bulb de lalea la un preț fix pentru o perioadă fixă de timp. Pentru asta îi se percepea o sumă de bani numită primă de opțiune, care varia între 15 și 20% din prețul actual al pieței. De exemplu, o opțiune pentru un bulb de lalea care valora 100 de guldeni îl costa pe cumpărător doar 20 de guldeni. Dacă prețul urca la 200 de guldeni, titularul opțiunii își exercita dreptul, va cumpăra bulbul cu 100 de guldeni și îl va vinde cu 200. Va obține astfel un profit de 80 de guldeni, scăzând prețul plătit și prima de opțiune. Practic, profitul ar fi fost de 4x în loc de 2x dacă ar fi făcut o achiziție directă. Același lucru este valabil și astăzi. Așa cum se întâmplă în cazul bulelor speculative, unii oameni au decis să fie prudenți și să-și vândă bulbii. În scurt timp, și alții au făcut la fel și s-a creat un efect de bulgăre care se rostogolește la vale. Deflația bulbilor a crescut rapid și imediat s-a instaurat panica. Oficialii guvernamentali au declarat că nu există niciun motiv ca prețul bulbilor să scadă, dar nimeni nu i-a ascultat. Planul guvernului de a stabiliza prețurile la 10% din valoare a eșuat când prețul bulbilor a scăzut chiar și sub acest prag. Mulți oameni au pierdut banii în bula speculativă a lalelelor, inclusiv oamenii bogați și oamenii săraci. Bula lalelelor a avut un impact semnificativ asupra economiei olandeze. A dus la o criză economică care a durat câțiva ani. Bula a fost de asemenea un avertisment asupra pericolelor speculației. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre bula speculativă a lalelelor?
Voi continua cu alte episoade pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Mulțumiri membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!